Hei, salut, eu sunt Little Ari și pe o mapă nouă-nouță m-am decis să vin pe această mapă și chiar nu știu ce e în ea. Sau stai. Au, mapa cu școala. Bine, fac din nou intro. Eu sunt Little Ari, mai tare și mai scumpă, dar fără oameni. Nu sunt apte pe să glumesc. Ia uite ce frumos. Bună ziua, domnule. Ce faceți? Uite-te la mine, bă, prostule. Ia, ce vrei tu să ne negociem? Tu ca director. Bă, directorule, îți dau o palmă de nu te vezi. Marș. Vestiar. Mi se pare că Elliot face cum a făcut cu mapa asta. Ia uite, Elliot, dar acum îl cheamă Jason. Serios, Elliot? Serios? Sau cum să spun, Jason sau Savini? Cum? Stai că nu Savini, mă rog. Glumesc. Ai, Doamne. Au. Asta a fost nesimțire. Gata. Wow. Așa, hai să explorăm puțin și mergem în casă să explorați mapa asta, că poate vă place și poate o să facem și noi o serie. Și Jason sau cum te-o chema, scuze că ți-am vorbit așa, am făcut o glumă. Eu am fost abonat atâta mult timp. Chiar de când erai Elliot. Mă rog, mai zic de Elliot, că te super pe mine. Și apropo, abonați-vă, sar pe geam, sar pe fereastră. Sunt o nebună. Sunt atât de tare. Pam param pam pam. Pam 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 pam. Pam pam. Dacă mă credeți, eu n-am mai stat în această școală atât de mult timp. Asta era mapa mea de mult. Băi, nu știam. Hai să mergem în căsuța noastră, atât cât de frumoasă. Au. Gripărule, ai fost prost, că nu credeai că înving. Hai să mâncăm și noi ceva. Hai să facem un intro nou. Hei, salutare, eu sunt Little Ari și de viața mea normală. Ce intro oribil. Ia uite, avem cărniță cu pâine și cu morcovei, cu ridichi, cu lubeniță sau pepene, peștișor sau ouț sau prăjiturici. Nu mă supăr, să știți. No. Deja 4 minute. Hai să facem 5 și încheiem. Să mergem sus și să explorăm camerele. Stai că mai avem încă o cameră. Parcă încă una acolo. Uite, ceva drăguț, normal. Ia uite ce frumos. Asta cred că au făcut-o ei. Da, mă rog, mai zic nimic. Opa, tableta mea e la încărcat, știți, să filmez. Aha. Stai, am crezut că e balcon de mălaiba. Mă rog. Așa, prima cameră e aceasta. E pentru oaspeți. Ce ziceți noi să dormim aici? Ia uite, mari tare. Uitați, am și dulap acolo. Bam, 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 bam. Dar am picat unde nu fierbe oara. Haide, sunt supat. Dă-te noi, vă de vreme.
mă rog. Și puteam să urcăm și aici sus. Și nu mai ne rupeam spatele. Dar ne-am complicat. Du-te, du. Era zic acum o prostie, roiot. Urâtă scară, urâtă. Urâtă. Nu? Eu așa zic. Așa o să zic. De acum încolo. Urâtă scară. Să nu mai zic de te naiba că poate unora părinți care vă uitați la mine nu place și le zic să nu vă mai uitați la mine. Așa că nimic. 6 minute. Păi, ce repede trece timpul și nu că n-am 6 prăjituri, pardon. Mâncat deloc. Cred că o să încheiem acest episod la calculator. Ia, cât 3. O să mai facem episoade cu mapa asta dacă strângem like-ul. Am fost Little Ari și ne revedem data viitoare. Pa, pa!